capitan de plai. Bătrânul Dan trăiește ca șoimul singuratic în peșteri de stâncă, pe un munte păduratic, privind cu veselie cum soarele răsare, dând viață luminoasă cu o caldă sărutare, privind cu jale lungă cum soarele apune, așa și el a pus sau din zile mari și bune. Vechi pusnic, rămas singur din timpul său afară, ca pe un gol de munte, o stâncă solitară, dincolo din morminte, el trist acum privește o tainică fantasmă ce-n zare s-adâncește, fantasma drăgălașă a verdei tinereți, ce fuge de răsuflul geroasei bătrâneți și zice: timpul rece a sumărul meu, și cât mă afund în zile, tot simt că e mai greu. Oh, legea nimicirei, o lege nemiloasă, când satocioare a vredii lungă coasă. Apoi el pleacă fruntea și cade în visare, iar munții, albi ca dânsul, se înclină în depărtare. Ai timpilor eroici, imagină augustă, pe când era el tânăr, lumea-i părea îngustă, pentru bine și largă, prea largă pentru rău, el ar fi vrut o bună, ca bunul Dumnezeu. Deci îi plăcea să înfrunte cu dalba-i vitejie pe cei care prin lume purtau bici de urgie, și mult iubea când țara striga: la luptă, Dane, să vânture ca pleava oștirile dușmane. Atunci a lui mânie ca trăsnetul era, în patru mari hotare tuna și fulgera, iar țara dormea în pace pe timpii cei mai răi, când Dan veghea în picioare la căpătul ei. Ades el pleca singur prin codri fioroși, în care luceau noaptea oțeluri și ochi roși, și dacă murgui sprinten, Dan lături sfărăind, viteazul cu blândețe îl desmierda grăind. N-ai grijă, măi șoimane, eu am și duc cu mine o vrajă rea de dușmani și bună pentru tine. Și Murguș lua calea în liniște de plină, prin codri fără drumuri și fără de lumină. Iar vulturii carpatici, cu zborul îndrăzneț, făceau un cortej falnic eroului drumeț. Încrederea înflorește în inimile mari. Bătrânul Dan ascultă grăind doi vechi stejari, crescuți dintr-o câmpină pe culmea cea de munte, și având ca o coroană un secol la lor frunte. O, frate, zice unul, un vânt în miez de noapte a dus un meu din vale lung vaet. Triste șoapte, e sabie în țară, au năvălit tătarii. Și acum în bălți de sânge își joacă armăsarii. Așa răspunde altul, acolo în depărtare, zărita lasă noapte pe cer lumină mare. Ard satele române, ard holdele în câmpii, ard codrii sub robie ca fete și copii. Și în fum ce se înalță cu larme zgomotoase, zbor suflete gonite din trupuri sângeroase. Bătrânul Dan aude, spină și nu crede. Dar iată că pe ceruri, din patru părți, el vede trecând un stol de vulturi, urmați de uli grămadă, atrași în orizonturi de-a morții recentrată. Un fulger se aprinde în ochii lui pe loc. La luptă, Dane, țara în jac, țara în foc.
Bătrânul Dan desprinde un paluș vechi din cui și palușul lucește voios în mâna lui. Bătrânul Dan pe sânul apasă a lui mână și simte că tot bate o inimă română. El zice cu mândrie, înălțând privirea în sus: pe inimă și paloș rugina nu s-au pus. O, Doamne, Doamne Sfinte, mai dăm zile de trai în ce-oi strivi toți lupii, toți șerpii de pe plai. Fă Tu să-mi pară numai atunci paloșul greu, când inima încetava să bată în pieptul meu. Și atunci inima numai de-a bate să încete, când voi culca sub țărnă a dușmanilor cete. Apoi el strânge chinga pe zdravenele șale, își face o cruce, pleacă și se coboară în vale. În scurtele răstimpuri, când soarele declină și noaptea își pune stema ferică, stelină, e un moment de pace în care, neoprit, se pierde dorul în umbra amurgului mâhnit. Atunci zărește ochiul minunile din basme, acele legioane de tainice fantasme, care între zi și noapte apar în loc oprite, cu mantii lungi și albe de-a lungul învălite. Așa apare în șesuri mărețul om de munte, călcând cu pași gigantici pe urme mai mărunte. Nu știu de el copacii tineri crescuți pe maluri, dar râul îl cunoaște și scadea sale valuri, să treacă înainte viteazul Dan la luptă și astfel tot el pasă pe cale neîntreruptă până ce sosește în sară la casa lui Ursan. Om aspru care doarme culcat pe un bustugan. Ursan, pletos ca zimbrul, cu pieptul gros și lat, cu brațul de bărbat, cu pumnul apăsat, e scurt la grai, năpraznic, la chip întuecos. El e de peste Milcov, pribean misterios. Toți care știu pe dânsul spun multe, dar șoptind, și cale de ozare îl ocolesc grăbind, deși îi place să crească sirei pe herghelii răzleți pe întinsul câmpiilor pustii. Pe vremea lui, sub ochii lui Ștefan Domn cel Mare, intrând în dușman singur ca viern stuhutare, au prins pe hanul Mârza din fugă cu arcanul, iar Ștefan de la dânsul, în schimb, luând pe hanul, i-a zis: Ursane, frate, să-ți faci ochirea roată și cât îi vedea zare, a ta să fie toată. De atunci, el stă de pază în mijlocul câmpiei și nimeni nu s-atinge de zmei hergheliei. Drumețul intră, zice: Bine am găsit, Ursane. Un aspru glas răspunde: Bine ai venit, moștani. Ce vânt te-a dus aici? Sunt rău și de jălire. Ne calc păgânii, frate, și țara-i la pieire. Ursan tresare, ceme, s-aprinde în gândul său, dar zice: De pe munte venit am să te iau, să mergem. Dar să mergem! Adaugă Ursan și mult cu drag privește grozavui buzdugan, apoi un corn apucă și buciumă în vânt. Deodată se aud un tropot de pământ, un tropot de copite, potop, ropotitor. Ursan cu al său oaspe în fund spre soare cată și văd sub cerul luciu un zară înflăcărat. Zburând o herghelie de harmasari zmeioși, cu coamele în vânturi, cu ochii scânteioși și înfiorând câmpia de aspră nechezare, un voinicel în floare până alb fugar călare,
îi mână cu un haratnic ce în urma lor pocnește și ca un șerpe negru prin aer se învârtește. Orsandlea ține calea și caii stau în loc. Apoi către voinicul ce poartă busuioc, el zice: Fulgo, prindem pe murgul cel țintat. Moștan și eu la Nistru ne ducem pe luptat. Dar eu întreabă Fulga. Eu să nu-mi cer puterea. Tu să rămâi aici ca să-mi păzești averea. Frumos o dore Fulga și înaltă e făptura. Sub gemele umbroase doi ochi lucesc ca mura și părul său de aur în crețuri lungi se lasă ca de strujanul verde un caier de mătasă. El are glas puternic, în gură rumioară și mers cu legănare de gingașă fecioară. Oricine îl vede în soare cu pielița lui albă, purtând la brun paloș și pe grumaj o salbă, se întreabă ce să fie, fecior, desneu, ori fată. Iar când pe sub altița cămeșii înfirată zărește la lumină doi crini ieșiți în undă, doi pui neastâmpări de lebădă rotundă, răpit de dor, el cade pe gânduri câte un an. Voinicul evitează copila lui Ursan. Ea intră în hergherie cu pasul îndrăzneț și merge drept la murgul sălbatic și răzleț, zicând lui Dan ce întreagăt îi dă povățuiele. Moșdane, tu cu atare și eu cu ale mele. Sile folosărește, ridică narea în vânt, încruntă ochiul, bate copita de pământ, se purlește coama, saltă, în lături se ispește, dar Fulga zvârle lațul de cât lărcănește și răpide ca gândul s-aruncă ușurel, îi pune mâna în coamă și îi calecă pe el. Gemând el sare în aer, de patra lui picioare, a zvârle se frământă, se spumegă în sudoare și în zbor plecând odată nebun de groază murgul, se afundă în largul spațiu și spinte ca murgul. Dar când steluța lunei apare viu la lume, copila se întoarce cu murgul alb de spume și zice: Iată cadru. El știa cum de frâu ca paloșul de mijloc și mijlocul de brâu. Ursan cu drag răspunde: Ai parte de noroc. Apoi cu Dan bătrânul, arzând de mare foc, în calecă și în umbră dispar ca într-un nor. Iar Fulga îi urmărește cu sufletul în dor. E noapte înstelată, e caldă, liniștită. Se pare că din ceruri pe lumea adormită plutește o lină dulce, divină îndurare, dar ea nu poate stinge avântul de turbare ce duce călăreții pe întinderea pustie, precum doi spectri gemeni mânați de o grijelie. Ei zbor tăcuți sub ochii steluțelor trezite și în orizontul negru ce-i soarbe și înghite s-afund mereu în taina nopții, dar gândul lor de mult e cu tatarii în luptă de omor. O țintă de lumină prin umbră viu înnoată. Ea crește, se înalță de zare ca o roată și umple de văpaie cereștile abisuri. Păduri, movile, râuri apar căzute în visuri, dar leul de la munte și vierul de pe vale nu văd prin vis de sânge decât Moldova în jale. E roșie luna, Zice din doi cel mai bătrân. E luna însetată de sânge de păgân. Răspunde cel mai răspund. Și puilor de zmei se duc trăgând doi spectri de umbră după ei. Se duc vârteși ca gândul plecat în privecie. Se duc până cea lor umbră întinsă pe câmpie le trece înainte și până ce se lovesc în ochi cu faptul zilei. Atunci se opresc. Și iată-i pe ocul
lasă jos pe coastă să pască harmasarii și stau privind în vale cum fac curșol tatari. 5 sate ard în flacări pe câmp și fumul lor se întinde ca o apă, plutește ca un nor, de-a lung pe șesul umed și zboară sus în aer, ducând cu el un vuiet de larmă și de vaier. Prin fum se mișcă umbre fugind rătăcite, copii mărunți și mame și fete despletite, și cai scăpați în fugă și câini și boi în turme, goniți de tătărimea ce calcă pe-a lor urme. Aici colo se văd cete în luptă încleștate, mișcări de brațe goale, în aer ridicate, luciri de arme crunte, pătate roși cu sânge, pe care o rază vie din soare se răsfrânge. Apoi, din vreme în vreme, o ceată luptătoare se împrăștie cu grabă, lăsând cadavre în soare. Iar lângă Nistru, multă ordie tătărească, năpraznic se ucide cu gloata românească. Dan zice: măi, Ursane, acolo e de noi, acolo râde moartea în crânce în război, acolo se dă proaștă sub ochiul cel de sus, tu despre faptul zilei și eu despre apus, și care să deschidem prin aprigul dușman. La lucru acum, fărtate, la lucru, măi, Ursan! Amin și Doamne ajută! Ursan voios răspunde și în gloată fiecare ca viforul pătrunde. Ursan năval s-aruncă în neagra tătărime, croind o pârte largă prin deasă-i mulțime, sub mână-i bustuganul, unealtă de pieire, ca un balaur face în jurul o rotire, un cerc de moarte în care amar de cine-i prins. Sărmanul închide ochii și soarele s-au stins. În lături înainte, în urmă-i totul moare. Spor crierii din tidve sub gheaca strobitoare și în urmă și împrejurui și în lături sămănate zac sute de cadavre cu capete sfărmate. Și astfel neîmpăcatul Ursan mereu lucrează și spre apus prin sânge mereu înaintează. Ca dânsul Dan bătrânul, erou întinerit, tot vine după Paloș spre mândrul răsărit. El intră și se îndeasă în gloata tremurândă, ca giunghiul cel de moarte în inima plăpândă, și Paloșul ceruce ca fulger de urgie, tot cade în dreapta, în stânga, și tai carne vie. Fug toți și pierd din calii. El strigă: de față, cui place vitejia, cui s-au râd de viață! Dar nimeni nu drăznește la glasul să apară, căci el se înaintează precum un stâlp de pară, și cine îl vede falnic aprins cu fruntea sus, îi pare că alt soare se înalță din apus. Și astfel ambii oaspeți a morții neîmpăcate cosesc la vieți în floare pe straturi sângerate și ajung ei față în față prin apriga furtună și armele lor ude curcișle împreună. Noroc ție, Ursane! Și ție tot noroc! Dar n-au sfârșit cuvântul Ursan și cade în loc, străpuns de o săgeată ce intră în piept adânc. El scapă buzduganul, se pleacă pe oblânt și greu se prăbușește cu un gemit de pe cal. Tătarii cazăvozii pe dânsul dau năval. Înlăturile! Strigă la ei viteazul Dan, punându-se de pază la capul lui Ursan. Cu calul în mâna stângă, cu pala în mâna dreaptă, amenințând cu ochii tătarii, mi așteaptă, precum așteaptă zimbrul de lupi înconciurat, să-i zvârle cu ale coarne pe câmpul spaimântat. Dar nici când despăgânii să dea piept cu el, căci Paloșul-i năprasnic e vultur de oțel. Retrași în jur deoparte, nemernici spărieți, ei scot din a lor arcuri un vifor de săgeți și Dan lovit în coaste șoptește cu oftare: Ursane, pentru tine de acum nu e scăpare. Zicând, el cade aproape, se sprijină într-o mână
Dane, capitane, puterile-ți slăbesc și norii pe deasupra-ți trecând se învârtesc. Tu mori și tătărimea se apropie de tine, dar iată din pustiuri un alb vârteșcă vine și trece prin urdie ca printr-un lan de grâu. E un voinic călare pe un cal ce n-are frâu, voinic în brâu cu paloș și pe grumaz cu salbă. E fulga ce apare ca o fantasmă albă și grabnic pe-al ei tată răpește din grămadă, apoi cu el dispare ca șoimul cu asa pradă. Allah! Răcnesc tătarii cătând cu groază în urmă, dar ce văd ei deodată? Căci glasul lor se curmă. Ei văd curgând pe dealuri arcașii din Orhei, ce vin cu o falcă în ceruri, aprinși ca niște zmei. Un lung fior de spaimă pătrunde într-o clipă prin deasa tătărime ce-i gata de risipă și toți pe loc la fugă plec iute, se duc orbi, cum pleacă din câmpie un nor întins de corbi. Amar e de răzlețul ce în urma lor rămâne și cade mic sau mare pe mâinile române. În față cu românul nu-i milă, nu-i iertare, nici chiar în sân de mamă nu poate avea scăpare. O știu de multă tare, o știu de la bătrâni și fug nevrând să asculte de șefi, de lor stăpâni. Tot omul vede moartea și aleargă înspăimântat. Cel viu uită și lasă pe mortul neîngropat și fără a întoarce capul se duce orice păgân, că în urma fiecărui s-a vânt un român. Iar Han își smulge barba, își rupe șalul verde, privind urdia întreagă în clipă cum se pierde. Sub ochii lui în lacrimi, pe câmpul cel de lupte, apar grămezi de leșuri, grămezi de arme rupte, de cai uciși, de care, de corturi risipite și tuiurile oastei de oaste părăsite. O, pas cumplit al soartei, tot ce era de fală, cai, steaguri, cete mândre, strălucitoare arme, clădiri de visuri înalte, magie triumfală, au fost de ajuns o clipă ca totul să se darme. Irai au trecut nistru în not pe calul său, luând pe Dan rănitul ca pradă și trofeu. El merge de se închide în cortui umilit, precum un lup în codri ce-au fost de câini gonit. 3 zile, 3 nopți, Hanul nu gustă în suflet pace. Întins ca un cadavru cios pe covor el zace, dar când revine palid din lunga-i desperare, în ochii lui trec fulgeri de cruntă răzbunare. El strigă să-i aducă sub cort pe Dan bătrânul, deși cuprins de lanțuri, măreț intră român. Gheaur, zice tatarul cu inima haină, ce simte firul ierbei când coasa e vecină? Ea pleacă fruntea în pace, răspunse capitanul, căci are să renască mai frage de la anul. Irai cade pe gânduri, lăsându-și capul piept și îmblânzindu-și glasul. O, Dan, om înțelept, te știu de mult pe tine. Cunosc al tău renume din graiul plin de lacrimi orfanilor din lume. Pe mulți tatari cuprins ai tăi morții regi fiori. Acum îți vine rândul și ție ca să mori. Privește, lângă ușă călăul te pândește cu ștreangul și cu pala ce-n mână-i zângănește. Un semn și capul zboară la câini și la vulturi și sufletul se pierde în lumea de gheauri. Dar însă îmi fac milă de ani și de aminte
gândind la bătrânețea cea pasă al meu părinte. Și vreau cu daruri multe pe tine a te ierta, de vrei tu să te repezi acum de legea ta. Creștinul Dan, bătrânul cu suflet luminos, înalța lui statură și zice maestos: Cea plăul sub furtună nu scade moșunoi. Eu, Dan, sub vântul soartei să cad păgând, nu voi. Deci nu-mi convine viața mișelnic câștigată, nici pata fără de legei în fruntea mea sapată. Rușinea-i o rugină pe o armă de viteaz, un vierme ce mănâncă albeața din obraz. Cui place să roșească, roșească. Eu nu vreau nici pată ca mea armă, nici pe obrazul meu. Alb am trăit un secol pe plaiul strămoșesc și vreau cu față albă senin să mă sfârșesc, ca după o viață lungă, ferită de rușine, mormântul meu să fie curat și alb ca mine. Așa m-au deprins Ștefan, ușoară țări mai fie, la trai fără mustrare și fără privănie. Nu-mi trebuie a ta milă, nu vreau a tale daruri. Îmi întinzi o cupă mult plină de amaruri, departe ea de mine, mai drept e ca să mor. Iar dacă ai tu cuget și spasă de-al meu dor, Chirai, mă lasă, lasă în ora morții grele să mai sărut odată pământul țării mele. Uimit, Chirai se scoală, mâna lui desface unealtă de robie, sub care leul zace. Cumplitul lanț ce leagă cu strânse noduri sute și zice grabnic: Tată, ia calul meu și du-te. Bătrânul Dan ferice se duce, nistrul trece și în aerul Moldovei se umflă pieptul rece și inima lui crește și ochii plini de jale cu drag privesc prin lacrimi podoaba țării sale. Sărmanul îngenunchează pe iarba ce străluce, își pleacă fruntea albă, smerit își face cruce și pentru totdeauna sărută ca pe o moaște pământul ce tresare și care îl recunoaște. Apoi el se întoarce la hanul, intră în cort, suspină, șovăiește și palid cade mort. Iar hanul, lung privindu-l, rostește cu durere: O, Dan viteaz, ferice ca tine care pieri, având o viață verde în timpul tinereții și albă ca zăpada în iarna